Salutare, bă, băieți, bine v-am găsit la un nou episod din Simple Car Crash. S-a băgat un update destul de mic. N-am mai postat de mult, dar astăzi facem top 5 cele mai proaste mașini care nu merită să fie downloadate. Țineți minte că am mai postat un videoclip care sunt cele mai... am făcut top 8 cele mai faine mașini care poți să le downloadezi și care merită să fie downloadate, așa că hai să începem cu cele mai proaste mașini care nu merită să fie downloadate. Să începem. Prima este un Mercedes Maybach limuzină și după cum se vede, roțile de pe partea dreaptă se vede că sunt toarse și interiorul arată bine, numai că nu se învârte volanul. După cum se vede, eu virez acum, numai că nu virează volanul. Interiorul e ok, decent, numai că ce nu-mi place că nu se învârte volanul. Interiorul e ok. Doar asta îmi place, că ia viraj și pe spate câta. Și hai să vă arăt care e chestia ce nu-mi place, ce urăsc eu cel mai tare la mașina asta, este că când merg cu ea, uitați și voi ce se întâmplă la roți. Și observați și voi cum se învârt roțile. Cred că l-am oprit eu motorul. Am oprit motorul să mă aud, că sigur nu o să se audă cum trebuie. Interiorul, da, nu mai zic nimic. Și da, asta este prima mașină care nu merită să fie downloadată. Următoarea este Passat B5. Ce nu-mi place la mașina asta este că e prea înaltă. Mi se pare exagerat de înaltă. Nu înțeleg de ce are roțile atât de mari, dar cred că dacă ar fi puțin mai joasă și roțile cât mai mici, cred că, sincer spun, o să o recomand cum ar fi. Interiorul e decent, numai că nu se vede kilometrajul și la interior ar mai trebui cât a lucrat puțin la el. Numai că mie îmi place volanul, uitați cum se învârte. Puțin cam ciudat. Și ce nu mai îmi place la mașina asta este spate, nu... Ar fi trebuit să punem un număr, ceva, o chestie. Dar în rest mașina e ok, după părerea mea, dar... Așa merge, mașina e ok, trage. Bun, și ați văzut și voi mașina. Următoarea este o Skoda Superb. Asta nu-mi place deloc, nu, mai ales gențile. Are gențile de la mașina asta, de exemplu. Mașina care exemplu, adică prima mașină de mod asta. Are roțile de la aia, nu cred că e luată după aia, dar na. Caroseria e ok, e super ok, mie așa mi se pare. Interiorul nu mai simt nimic. Asta e super. În afară de uși, că ușile varză, nu mai trebuie lucrat, dar interiorul arată bine. Cred că dacă te-ai înjucat din interior ar fi ok. Și da, singura chestie ce nu-mi place, că, uite, și ce mai îmi place fața, pentru că ar trebui să fie câta cu negru pe cilia frumos. De exemplu, un fel de grile cu negru sau gri, cu ceva, dar nu albe. Uite, hai să vă arăt de ce. Deci, după cum se vede, se ia după culoarea mașină, grilele. Asta nu mai îmi place. Și ce recomand eu la mașina asta e interiorul. Atâta, în rest, e nașpa mașina. Bun, următoarea mașină este Mitsubishi Eclipse. Ce nu-mi place la mașina asta este interiorul. Adică, what the fuck de interior e ăsta? Parcă zici că interiorul e din anii vechi. Și ce să spun, ce nu mai îmi plac, gențile nu mai îmi plac. Capota, pentru că e doar pe partea asta. De ce caută doar partea asta și ar fi fain să mai fie una aici? Dar în rest, mașina e ok, după caroseria, după cum se pare ok. Dar interiorul mi se pare
prea ciudat. Mașina merge super ok. E tracțiune față. Da, e tracțiune față. Da, și cam atâta. Deci, gențile și interiorul mai îmi place. Bun, următoarea mașină este Renault Megane. Ce nu-mi place la mașina asta ce nu-mi place la mașina asta este că mi se pare că e prea exagerat de înaltă. Și ce nu mai îmi plac, nu prea îmi plac gențile pentru că sunt prea băgate așa. Prea băgate cât am mai așa, trebuie să fie cât am mai scoase. Ce nu mai îmi place este că are spoiler pe spate după ce că n-are bară și n-are tot ce trebuie. Mai pui un spoiler. Ce nu mai îmi place? Interior, pentru că nu se învârte volanul. Deci eu acum învârt de volan, dau din viraj și văd că nu se învârte volanul. Asta mai îmi place și în rest mașina e ok. Și fară, după cum se vede, merg cum trebuie. Mașina merge, e ok. Numai că asta nu-mi place. Și da, am uitat să mai vă spun, se fac roțile de parcăjișcă sturbate și mai ales că are doar o singură viteză. Și asta am uitat să vă mai spun. Bun. Următoarea mașină este mașina din GTA 4. Asta, sincer să spun, nu îmi place pentru că e mașină ciudată, rău. Interior nu știu ce să zic, nu știu cum să spun, dar mai trebuie lucrat la el. Mașina e ok și cauciucurile ăsta, gențile. Nu îmi place că e mașina de început, e mașina aia slabă care merge greu. Și mai ales chiar dacă merg și eu acum cu ea, merge foarte greu. Vedeți că trage destul de greu. Normal o mașină de asta ar fi trebuit să zboare. De exemplu cum e Merzanul. Hai să vă arăt. Deci Merzanul al vechi. Deci vedeți că ăsta nu mai zic nimic. Ăsta e superb. Deci hai să vă arăt. Diferența între Mercedes și mașina din GTA 4. Ia uitați. Mașina trage cât mai greu pentru că e asta, nu pot să merg drept pe drum pentru că îs curbe și astea. Bun, hai să mergem înapoi, să mergem la start. Și ați văzut și voi diferența între Mercedes și celelalte. Și următoarea mașină este, asta e ultima mașină care este. Este un Smart electric în 4 uși, mi se pare ridicol. Nu înțeleg de ce un Smart în 4 uși când poate să aibă 2 uși. Normal Smart eu știam că e doar în 2 uși. Acum o să că e doar în 4 uși. Bă, ce nu-mi place la mașina asta, pentru că mi se pare destul de lungă. Eu știam că normal Smart ar trebui să fie cât mai scurt, mai mic. Interiorul mai trebuie lucrat pentru că se ia după culoarea caroseriei. Dar așa, ce să spun, îi dau o notă de la 1 la 10, îi dau nota 5. Că e ok, se învârte volanul, merge. Numai că se ia după culoarea asta, culoarea caroseriei și nu-mi place. Ce nu mai place la mașina asta că e electrică și nu știți voi cum sunt mașinile electrice. E ok, trage mașina, dar nu-mi place. Farurile din față nu merg, apăs pe ele, doar cele din spate merg, după cum se observă.
Și ce mai îmi place că durează mult până se instalează, pentru că normal mașina asta durează un minut, 2 minute să se facă. Și da, băieți, cam acesta este clipul. Sper că v-a plăcut și astea sunt mașinile care nu vi le recomand să vi le luați pentru că îs nașpa, nu merită deloc. Că ați văzut și voi ce mașini am avut atunci. Și încă acum mai le am, numai că cine spun, o să mai fac un videoclip tot ăsta care vă recomand, că o să mai făcut update. Mai nou să băga și mape, moduri de mape care poți să ți le faci cu mod, să te urci, ai munți, ai de toate. Și da, băieți și fete, dați și voi acolo un like, un subscribe, un share și un coment și o să revin și cu tot un videoclip de ăsta cu Simple Car Crash, numai că cu mașini care vă recomand, care s-au băgat acum noi, mașini. Și da, băieți, ne vedem data viitoare.